Stai, scuză-mă. Nu mă la... Eu uit. Eu uit, mă, lasă-mă că eu uit. Am nu numai problema asta. Mai am și alta pe cap. Trebuie să ajung în pula mea. Să ajung la medică. Nu vreau că mă lasă să Bă, să ajung la medică, îmi bag pula mea. Frate, am sinuzită în pula mea și am urechile înfundate. Am probleme cu sinuzită. Am foarte tare ăsta. Bă, nasul. Bă, nu știu, că de vreo... În cauza că nici că nu mi-am tratat nasul când trebuia început, adică mucoasa nazală, știi? S-a dus într-un punct sensibil, știi? Și a început să-mi... Vii de la portal. Nu, e răceală. Nu, e răceală. Da, mă, de la aerul rece, răceală. Da. Da, dar în general, răceala că nu am tratat-o doar superficial, adică am tratat-o, cum îi zice, 2-3 zile, atât. Am tratat-o ca și cum mi-a trecut un moment și încă era acolo, cum se zice, zi-mă. Da, tu nu prea ești ca mine. Așa. Când eram afară tot timpul la Rufam, erau cald. Da, mă, dar tu ce ca mine, eu ce-am aproape în fiecare zi la fotbal. Dar care doar atât dificultă afară. Hai, că nu am întrebat într-una, nu am putut fes când trebuie. M-a întrebat ăla. Aduc eu mereu puteam. Da. Când veneam, mă dădeam drept, dădeam unde-i jos. Știu, dar eu... Dar nu-i vine, nu, acum eu nu pun testa asta, că mi-a și zis ăla. Mi-a și... Am aproape de când... Nu, așa am zis? Am zis că sunt prea aproape de televizor, am zis. Eu așa am zis, nu știu ce v-am Uite, prea aproape, botează aici ce pică. Au, te vezi, tu deja trăiești acolo, te vede că ești zău. Ce trebuie acolo? Aici e zău. Stai, te vezi. Ești morgat. Și fac asta cu un polo. Așa, am vrut să fac eu treaba asta. Ia mă și bagă postitul ăla în pula mea. Nu mai aveam cum. Trebuie pe pătrat. Trebuie cu pătrat. Dai drumul pe pătrat după aia. Alright. Nu-i place, că te The shock and awe have seized control. Băi, știi că urmăream noi pe unul magenta? Știi că ne jucam noi cu unul magenta? Aici, în joc. Nu mai puteam noi online. Nu știu dacă știi tu. Nu știu dacă mai aduci aminte. Da, unul magenta. E din America, când l-am eu pe urmăși pe YouTube. Bun omul. Joacă cu sărăcia de armă. Procadișul ăla care se învârte, cum zice la arma aia, mă. Poate să fie ăla jos. Era cu inimii, trebuia să faci stricatul ăla. Oricum era unul jos. Am apăsat, dar nu... A, nu, am crezut că zici de mine că n-am apăsat, am apăsat, dar nu, că nu pleca. Unde era mă ăla? Nu era sus. Nu l-am văzut. Păi, da, tu-l vedeai de aici? Nu am văzut că te-au murit. Ah, Un cap. Hai, nu puteai tot capul. Nu puteai mișcat în grupare. aha. The Kingfish's strategy pays off as they take control. N-am apucat. Nu unde să apuc, n-am apucat să mă las în jos măcar. Păi nici, uite, am vrut să mă las în jos să trag, să apăs, uite. Și deja asta era cu uite. Nici n-am apucat nici să plec să mă apuc. Să plec să mă apuc. S-am apucat să mă plec, să fug. În fine. This is my fault. Bă, uite ce dracu, ce echipau. Bă, ce iau cu 0? A, unde mă, cu 5, 5, 5, 1. Bă, da, 1 e foarte, nu e Nu e problemă. Eu joc că...
Azi am făcut amploane în capă steaua. S-a făcut asta, nu? Nu cum asta e din galerie. Nu găsești pe vorba aici. Nu mai săr, mă? Dă-mi să mai săr! Te omor singur pe... Nu știu ce am vrut să fac. Crede-mă, chiar nu știam. Trăgeai exact când îl vedeai acolo, nu mai băi, era tot trăgeai exact acolo. Dar nu știu ce am vrut să fac, aia. Care acolo? Nu știu cine a pus-o. A pus-o unul. Ba da. Poți să și distrugi alea. Am văzut. Da, mă, dar știi că... Dar știi că poți să distrugi căcatul alea care cobor pe ele? Nu știu, am pus-o ăla. A căzut, mă, dar... Bă, nebunule, a căzut când au... Bă, aici era o scară. Stai așa. Bă, era o scară pe... Când eu urcai pe clădirea asta, și că era o scară. Și a căzut acolo, da, și a rămas în picioare. M-am uitat când... Poate v-am căzut o scară în limță. Barricades up! This match just passed its midway point. A lot of action still in store for you folks. Erau doi oricum. Nu știu. Paul, acum chiar că joc slab, rău. Mamă, acum chiar că se joc slab, rău, de tot. Dau picioare. Da, corect, și asta e adevărat. This'll protect us. The Kingfish have it locked down. Don't shield act gliding along. Pentru că îi batem. La poză nu-i batem, băi. Ce? Știa că-i batem. Știa că-i batem. Doamne, nu știi tu deloc, bă, să-mi bă, pula, nu mai cunoști. Bă, e și... A luat. With our meteor Că am showers prost, am events luat still atatura și active, banii our tăi contestants are m-au coping dus with la the un plăc. worst, throwing După aia zic că bombs echipa mea on prost și our tot am pierdut. 12. Am dat pula. Da? Look at that move! The shock and awe are now steering the platform home. Ce degeaba te chinui tu dacă ăia sunt trei? Deci tu, ei sunt patru, ai gândit. Și asta e adevărat. Vrei să bagi pe hai cu dracu să-i tragi. And that's all for the game show. Ăla pe aceasta. L-am văzut că trag, dar... Unde pula mea-i sniper? Am și urcat pe asta în pula mea. Ăsta să duci acolo să... Știu. Nu știu, ce dracu aveai? Uite, tu ai un like care acolo pe mai Bine că l-am omorât pe ăsta. Că m-a dus capul să pun asta. Nu, m-a văzut. A dat cu daia, cu... Cum îi zice, mă? Nu mi-a fost bine. A dat cu daia, mă, cum îi zice, cu... Zi, mă, Pandele, zi să-i zic. Cu poison. A dat cu poison daia. They're all back to their base. The shock and awe take Unde pula mea e ăla, mă? am că trebuie să încarci până încarci. Încarci înainte de asta. Că mereu te auzim cu cartea. Nu știu ce dacă simt de nevoia să schimb. Ce tu împinză n-ai dacă vii? The Kingfish have gained the upper hand of that platform. Pula mea, că la lepă pe ăla e altul.
Mai ales că nu luminează asta. Nu mai văd nimic. Fac. Vreau să nu știu. Da, știu, asta am zis și eu de prima dată, dar am zis că... Asta cu energia asta, dacă e dă de-aia să înțeleg că noi... Unde pula mea și nu tot, nu ești tot afectat? Tu dai cu pimper bomb de aia. Just 60 seconds remaining. Fame or failure, Scotty. Who will seize the moment? O, să mă unde pula mea, deci A contestant has hit a Nici streak, pe nimeni. eliminating opponents one by one. This is setting up 30 seconds left. Here's a barricade. Exciting, Scotty. Spatele tot. We have new owners. Că făi de Kingfish has seized the ce să-i fac, mă, ăla? Păi, măcar venite de coare. Mă văd. Sunt prea mulți. Am pus, dar... Să atace și ăștia în pula mea. Care-i pula mea? Vezi, bă, ce face ăla? Am văzut. Cum de dracu să crede? Numai aia, finală, dracu. Mamă, ne-a spart ăștia. The shot Bă, ăla că să nu te prea la distanța aia. Eu să plec de... Am văzut și el acolo, că mai îmi place, am fost foarte bine. Că mai încolo din viitorul, dar ne... Uite, ăla avea 10 kg. Și a zis, bă, Sony. Pot târni că el avea 0? Ce pula mea, mă? Ăla a intrat mai... Ăla a intrat după unul. Cine? Că voi aveți fiecare și un kill, ăla a intrat după că a ieșit unul. Ăla mea, așa trebuie dacă nu știi să renunți la asta. Nu, frate, mie nu-mi place să renunț. Nu, frate. Deci, câteodată joci 2 minute și eu ai aproape la capăt, tot mai dă-te în pula mea. Vezi, nu mai mergi, trebuie să încerci altfel. E, pula mea. A fost doar o perioadă... Cum îi zice? Zi-mă. Ce nu te cu sulița? El nu te cu ăsta în timp de Unde? La Deathmatch? Păi da, mă, dar... Acolo sunt și cu pistoale, acolo, dar nu-i Deathmatch. Hai că încerc acolo, da. Aici nu-i cu toate, aici e improvizare. Da, m-a referit în... Este că acolo nu prea ai pe cine să te ridici. Da, trebuie să alegi. Dacă te vei pe tine, nu mă faci. Hai zic. Ia să facem o dată, să vedem care-i treaba. Nu stăteam aproape de televizor să-mi bag pula, mă, să era prea puternic. Prea big. Too big. Too big. Da, mă, că e afectat acolo. Bine, mă. Da, dar măcar poți să-l strângi. În pula, direct. Atâta. E bine că îl strângi atât în pula mea. Sunt alții care se chinuie 7-8 luni în pula mea, Doamne ferește. Da, dar e mai rău ca tine. Decât tine. Bă, lași, mă, că a fost treabă. Adică amândoi. M-am dus la... Tot nu prea am face cu mine și eu am îngrijorat. Adică, Pula mea, nu vezi că nu pare dreptul. da, mă, tu crezi că ăla... Da, mă, puțin, că o să mai fac alte investigații, probabil. M-am uitat, mă, că a zis că bă, e bine. Păi ce mă? Înseamnă că așa e, mă, frate, bă, n-avea... Nu știu cum, pula mea, semnul ăsta nu mai e drept. Aici e lipsă de carne, carne e mutată aici. Și pula mea, carnea se trage singură. Și unde ai fost, la 2 de ăștia ai fost? Tot la Ampovean, Ăla care-i, ăla care-i de la... După aia m-am dus la Salem. N-am mai pus, mă duc la mine, l-am luat pe ăla. Prea, te peste, te la pișcou, așa. Adică, Ce că mi sunt? cine e ăla care e român? Dolean. Ăla e român, nu? Da. Și ăsta altul e ăla gras. Da. Dar nu treabă ăla gras. Poate două, da? Sau unde, nu în policlinică, la ambulator acolo. The Retros Pregătiți să mori. the Overdogs. Power up and Așa, ai take văzut control. deja să Power poate și shift at its finest. Toată buta lor, am selfie. Da,
Deixa eu todos. Welcome to Power Shift, the game that turns a platform into a moving Nu mai e un battleground. plan spre defensiv. Our teams must command the platform to reach their own base for the win. The closer they get, the richer they become. Valorul vă era terminat. Deja au venit ăștia. Am luat pe ăla, fii atent, l-am luat pe două ăla cu... Barricade check. The overdogs have a shield on that platform. Deja l-am luat pe ăla care era cu... Ia. Da, mă, și l-am luat pe ăsta. Și l-am luat pe ăsta cu... Am omorât toată pe bunistul ăsta. Nu l-am... Exact, l-am... Am întors, dar a tras fraier și uite, erau doi. M-a atacat și ăla cu sabie. Nu, da, m-a atacat, am zis că mă ataca. Și că m-a atacat. Tu înțelegi doar ce vrei tu. În ce? În mâna mea, bagă-ți. La un pic. Am zis, bă, ce se întâmplă, mă, așa? Dar merge cu asta, platformă. The platform that paid off. The retros are making their run. Acolo cu frici, aici distrugi. Da. Băi, el în spate, uite. Uite acum. Uite care s-a... Ah, n-am apucat să mai pun, am vrut să pun aia. Ah! Să mă duc în el. Să pun scutui să mă duc în el. Am să fac, să pun scutui. Spatele de atac. The retros are gaining ground. This could set the tone for the rest of the match. We have new owners in the retros. They've started their run. Să mai cac? Quem să mai Things cac? are heating up as both teams make a move. Quem să mai cac? Da. The retros are in command of the platform and are eyeing their base. Nu știu, bă, prost, da. Să fac și-o din toate direcțiile, să-mi bag până în gura lui. The retros take a nostalgic stride past the midpoint. Both of our teams are refusing to hand over the platform to the other. Eliminations are piling up for a contestant out there. Let's see how far they can take it. Am mai doar practic în rândul ceva lucruri, dar nu m-am bucurat de putea mea. Da. Hi, hi, hi. Cum v-am dreptul? Altele n-au. Băi, bă, că sunt, bă, un kill dacă vedeam, nu l-au lumăram. Am dat pe unul, uite-te! Am mâncat, am atacat pe ăla, l-am omorât pe ăla, dar mă atacat amândoi. Am dat amândoi, dar ce vreau să-i fac la... Am uite, hai că-mi dă ăsta viață. Bă, mă, prea mulți! Erau 3, vai, uite-te, 3, toți 3 erau, bă, tot pe platforma aia. Ia mă să mă așez aici, mă, că nu pot să stau. Nu văd, mă, sunt pierd. Ce să le fac pandele la toți 3? Zici și tu. Unde să fac? The retros now command that platform. E, n-are. Era văzut.
action. Don't field action. N-a ajuns, mă. Îi facem. Ba, bă, nu-i Showing us facem. why they're not the underdogs, the overdogs are still in control of the platform. Știu. O să arzi în focul iatului. Pantere. Ai spus să arzi tu focul iatului. Mamă, ce ne-a bubuit ăștia, da. The Retros have taken control of the platform. Da. Our contestants are in for an astronomical surprise as meteors rain down upon the arena. Aici e. Alți omori și n-au văzut nimic pe pandel. Nu? Nu înțeleg. Zici? Bă, dă-te morții, mătii. Am dat mă și cu de-aia. Hai că-mi dă ăsta revive. Aha. Dacă apucă săracul, dacă apucă săracul, aia e toată treaba. N-a apucat. Unde mă că... Unde mă care nu unul? Că iau opa. Look at that move. The Retros are now steering the platform home. Bă, mă Game personajul show de they're atunci. wrapped. Can the contestants stay sharp? Nu, ce pula. Unul pe care ciuplană la mic. Ăla care fuge tare. RPG en route. Bă, dă-te morții, mătii. Ce? The overdogs have flipped the switch and taken control. Barricades up. Setting a barricade. Great shot from our team so far. We've been seeing a lot of grit and determination. Am plecat, dar nu mai am viață. You did it, Scotty. On one objective. Exciting game. Dacă îi batem acum, mai recuperăm din timp. Nu mai avem ce să mai recuperăm de pandele. The Retros have seized control. Știu ce să-i fără? Sunt gâdil. Asta le-au la next. Ce? The platform's contested. Let's see who comes out hunting. Fired. Barricade, check. Reinforcing the area. The overdogs have gained the upper. Am tot să se încarc la mine, mă. Hai, toți trei pe mine. Ciorcotul ăsta, țăranul ăsta cu flame-tromul. Iced out there. Flame-tromul. Unde să dau? Am pus amă. Time is running out. Only 30 seconds on the clock. Every Asta la second următorul, counts now, next, Scotty. la următorul meci. Ne-am cu flame-tromul. Mamă. Am luat pe unul. Even
fire. Am murit cu asta. Ce? Parcă era mai ok cu asta. Look at this. Both teams have their eyes on the platform. That freak just turned the tide of the match! And I'm not talking about that guy who ran into the arena. It's rocket time! Going up there! I'm going up there! Oh, slabă. Eliminat ăștia. An incredible match concludes with the Retros as the victors. Ce zici? And with that, we'll see you next time at the finals. Nu te-am înțeles. Ba da, mă așteptam. Nu știu, 3. Ce mai am? Mai am medium, light. L-am păsat cu ciocăniteaș. L-am păsat pe pulă bleagă ăsta. Era parul tău. Cine? Fie în continuare. Ai presat? Am și asta cu astea cu munițiunea asta. Finish bomb. Să jucăm cu asta. Să ce facem, mă? După un pereți? Ai, bun. Da, bine. Trei versus 3. Cam la World Tour, mă? Bă, Pantene, mă bag la World Tour. Îi trag pe ăștia în jos. Nu, că vreau să mă uit, nu vreau să citesc ce e acolo. Știu că trebuie să mai dau play-uri, că am citit. Dar vreau să citesc astea. Jocul lăsat să continue de George Găman și să vedem pentru cine este out. Pentru oaspeți. Un reproș făcut lui Salutare omului. Bă, fraților, voi ați văzut o combinație? A ieșit Dănuța, mă, că o știți pe Dănuța, mă. A început Dănuța să aibă glas, a ieșit la înaintare. Bă, și-a făcut așa niște clipuri din astea. Bă, și unul dintre ele mi-a atras atenția, mă. O să vă fac o mică selecție. Este singura vinovată. A salvat drumul acum la ăștia, la neterminații pe cașcaval din online, să explice că orice ce s-a întâmplat e bine.
Voi sunteți niște musculsuri ale societății. Mamă, să facem de asta pe Determinanți care vă acordă cashback. Deci e ăla să bagi în Da, știu. aia să activăm cu ei. Da. Uite ce de ăștia șmecheri am aici. Da, nu mai șmecher am aici, mă. Îl lași pe proletarian ăsta. Țăran, mă. Ăsta cu cuțitul, mă. Nu, țăran. E mecanic. Nu am tot pătaci. Țăran mecanic. Am și eu ceva bun aici, mă? Că vin de la tine. Venici bomb. Ce-i venici ăsta bomb? A, de ce până și aia, nu? Nu are cum. Celul. Este o măsură care o ai cum o dat. Welcome to Înseamnă că au Skyway bani. Stadium, where the action Înseamnă is că sunt bound to buni. reach new heights. Să zicem. Dar vedem mai târziu. Sper să nu mă tragă în jos pe ăștia. The powerhouses, the big Nu? splash, the ultra rares, and finally, the socialites. Echipe sunt 4, nu? All right, it's showtime, folks. Night has fallen and reduced visibility means our contestants Mamă, may iar shift să încarc așa, things frate, to iar the văd în main reluare. arena. The arena hasn't been E, shaken să... or stirred. Da, mă, știu eu. The socialites are making an entrance. Mamă, nu văd nimic! Băi, filmează tot direct. Our teams have made their presence known and we've got our very first elimination of the match. Nu, eram după pom, înainte eram pe alee și acum eram un pom eu. Fashionable and practical. Ți ia netul al dracu, ție, Dani. Nu, e net tot prost. That's it, our first team wide. N-are cum să treceți, e net tot prost. Descărcați tot, și tu și fracul, și maică ta. Team out, that's gonna hurt. Nu știu de ce să încarcă halul așa. Iau, uite-mă, uite-și tu. Grab cash box 2. The big splash grabbed a Băga mi-a stracii. Ba, mă duc stânga, voi în dreapta. Ce să văd? Că nu vezi că mă mișc în reluare? Nu, frate, vreau să mă duc în față după ăștia. Du-te la până acolo, cu aia. Da, mă duc la B, eu nici nu... Eu de-abia pot să merg în față. Și că du-te la... Dar ce rapid ești acum? powerhouses have respawned. Let's see how they bounce Nu, back. m-am uitat, stai liniștit. First cash out initiated by the big Ce splash. se întâmplă rapid. Cum să spun? Era exact. Aveam idei. Băia să nu era acolo. Auzi, o faci. Aruncă pe nas, dă-l pe doi, aruncă-mă pe nas, aruncă. Scanning for opponents. Bă, sper, bă. Bă, aici mai știi de cu aia. The socialites made an awesome steal. Erau bani. Definitely not a defensive Hai, strategy. dă-l și nu știu, bă, asta. Sturdy stuff out there. Initiating a scan. Hai că am aruncat-o, dă. A rush to the front from the socialites. Dă-i, acum dă-i. Care? A. Cred că am murit. Altul am și Gezlang. Ce? Oh, că am lupit cum este. Ce? Doar sunt atât. Băi, bă, că suntem. The big splash. For a little revenge, the socialites better be prepared. Don't thank me. Scanning for
The ultra rares will have to polish their strategy from Da, the da, n-ai zis să pun de-alea. Să văd. Păi și? Bă, asta ce-i scrie? Asta ce... Dar de ce n-am tras eu în el, că nu înțeleg. The socialites just refuse to be separated from each other. Great teamwork. Da? Cum o să nu dea? Nu sunt petecui? Eu așa zic. Unde trebuie să mergem acum? Am partea asta. Vault 3 from the ultra rares. Hai să vedem unde mergi și noi cu băieții ăștia. Precision and persistence pay off for the powerhouses. The powerhouses sure do have a powerful sense of teamwork. They stick together, and that can be key to victory. At the halfway point, our contestants are living up to Spruce's slogan of Ce-am făcut, mă? Pour, perform. I can feel the energy in the air, Scotty. This is going to be Bă, era în spatele meu. Nu am Mai văzut săgeata aia? M-a văzut și ăla pe mine, el. Another outage for the powerhouses. Nu-i... Dau? Dacă vrei să moare și mai poate, atunci. Nu e. The powerhouses have recovered and Ce? respawned. They're on their way. Cash out fired up by the ultra rares. Mergi și noi după asta. Here's the zip line. I got the cash box. Este zipline. Ai dat de chestia. Eu aș porni zipline. Blazing a trail to the top, it's the ultra rares. Nu cu proletarian. Deci am zis că e bun cu aia. They're making their move. Cash out launched by Deci the am spus că e bun pro. socialites. Tossing a sonar. Moving. Feeling down. Ce e asta? Ah. Oh, uite ce fac și eu. A bad break again for the powerhouses. They'll want to recharge. This round is becoming a bit of a fixer-upper for them. Până vine ăsta, nu știu cum să vină. The big splash and making waves, stealing a cash out and leaving the sonar grenade out. Shield favors the bold, Scotty. N-are nimic. Eu nu să știu că ăștia... Ce dracu e asta? Sonar grenade Time out. to gear up for a close encounter with combat. Ah, We poate can face translate the și voi. rules into whatever language these folks speak, so expect some major infractions. Ce? Bă, stați că am dat, parcă e. Păi unde-i, mă? Aia aceea. Am pedat la da? Cineva? Aude, ce acolo? The ultra rares are collected in Ah, iar am căzut pe aici. They're as common as a four-leaf clover in the Dar să știi că zici că nu mă uit, să-mi bag pula în viața. June, are we starting a comedy duo? Because I'm feeling it. Bine, mai dracu, E greu.
Până mă obișnuiesc. The tension is building with only Bă, asta deci până la urmă ce face asta, mă? The clock is ticking. Poate toți care, dacă dai pe Ok, fac invisibil pe toți, ok, așa e bine, mă. te văd după ei de acolo. Dar nu mai ai fost. Deși bun, mă. Eu care n-am făcut nimic. Dar eu vreau să Ce mă să mor? led the socialites to the top and Contează, mă, am câștigat. Joining the next stage as well. Nu contează, mă. Splash surge ahead. Am câștigat cu ei? Da, poate, ce? Dacă mă duc spre ea, bă, acum ai dus toți, nu? De bun și ăsta, mă. Se mișcă bine și ăsta. Proletariană. all right. The Vogues, the Steamrollers, Mamă, the Big Splash, and big splash, finally, play-ul. Mamă, iară la mare. time to make your mark or pack your bags. Sigur are flamethrower, bă. 100.000. A bright day in the Că n-avea ce altceva să aibă. Sau decât de la, să aibă de la care aruncă cu flăcări. Nu, cu de la altul, mă, nu cu flăcări. Zi, mă, cu can, așa. With new combat angles, our fans should be in for a treat. Nu le-am văzut măcar. elimination is live. Deci știam Scarciucan? Nu, flamethrower. Ce am spus? Eram sigur, știam 100.000 care este flamethrower. The socialites are peeling into Vault 2. The Steamrollers grabbed a cash box. Hai că nu mai dau. Bă, da, mă. Da. Ce? După pula. Finito? The Steamrollers take charge. What am I doing? First cash out trigger. Cred că am murit pe aici, prin interior. Cred că am văzut multe să mă duc. The Big Splash are back in play. They'll be looking for payback. The socialites better watch their step. Stai că ăla cu 0 kill-uri în Franța să face față. The socialites have started a cash out. Initiating a scan. They're showing everyone how it's done. Mai dau una, mă? Care e asta?
Asta a fost ca să facă invizibil, nu? Dai și tu cum e. The Big Splash have respawned. Au plecat toți, nu? M-au lăsat singur aici. Nu, văd că a venit înapoi. E decât unul. Fashion fades, folks. Initiating the Vogues will have to regroup again from a team wipe. Da! S-a luat. Aici trebuie să arunc. Nu, trebuia de când l-am văzut. Știam că urcă pe acolo. Our first cash out goes to the Steamrollers. Let's see whether they can Wow! Together like a well-oiled machine out there. Oh, iar am mâncat tot. scanning for a bonus. Am știut de ăla. Poison en route. In the bank, the socialites landed a cash out. The Socialites team one is going to be the talk of the Capture town. Vault 4. Got it. Hai, faci eu. We're halfway there, and the action is insane. Yes, and the stakes couldn't be higher. That drink just broke the pace wide open. The Big Splash are unlocking Vault 4. Cash box. A contestant is finding their rhythm, stringing together one elimination after another. Ce mă? Tot ce pula. Păi dar nu pot. Nu ia foc. Nu știu, fratele. Oh boy, the Vogues will strut their stuff on the sidelines for a bit. Another team wipe. The Big Splash picked up a cash box. The Socialites kick off a cash out. The Big Splash are initiating a cash out. Scanning that area. Setting an example for the others, it's the Socialites. Da, lasă-mă că e mă. Și dragul dai cu spatele. Nu știu. Solar grenade out. Nu intră în camera aia la altă. Hai, așa, pe dreapta. Nu, iau pe ăla. Iau pe perete. Să mă stai, mă, vezi? Vezi, era și în colțul ăla altă. Era în amândouă. Respawn alert. The Big Splash are back in action. Outgoing sonar check. Da, da, îi vede și ăsta din echiparea mea dacă dau cu sonarul ăsta, nu? Another stage dive for the Vogues. Only no one caught them. Team wipe. Scotty, they'll need to be more Vogue than Rogue to stay on trend. Arunc o dată ca să Steamrollers fac steal schimb. a cash out. That's how you take control, folks. They're signaling something, Scotty. They're saying game on. Da, am câștigat. The Steamrollers are seizing the lead.
O schemă, când mai ai puțin și vrei să nu fure aia, chei tu arunci aia. That's two successful cash outs in a row. Sau știi, dar mai ții minte când puneam eu mine direct pe ea? Promising for them. Da, bă, și cum e din timpul, dar asta nu pot să știi. Nu, dar zic, știi când puneam un dimă ăia. Cash out in the bag. Always a pleasure watching. Nu, dar zic, ții minte când puneam eu? Tu și mi-ai zis tu mie odată, zici că bă, dar de ce ai pus astea? Și când a luat ăla să ne fure aia, The socialites are knocking at the door of a vault. Ce bă, el tot fel. The vaults are trying to drop the back 30 seconds to go, folks. ăla e cu mine, mă. It's crunch time, Da, bă, Scotty. mă mori pe tine. Lași pe mine, dacă n-am dat, And just like that, a cash box has a new O, la mor chiar mă florite. Vezi că asta, nu? nu pot să mă ridic. Puteți ca să la florite. Dau să mai la jos. Alungi? Asta. Mă, ne-am calificat, mă. Gamblers have paved their way straight into the final Nu round. contează, am prins locul Also 3. joining are Locul the 2. socialites, Hai, who bine, are Colam. hoping to be the De ce, mă? focus of the subsequent victory Uite, aduc party strigan și for pat. our upcoming two-team Și mă, clash. nu te mutare sau ce? Nu zice proletariana acum să uite ce bate. Hai, când mai grav cu timpul. Ce frumos, doi lights retardați și un mediu pe care le dă el. Mediul proletarian s-a împicat cu asta. Și mai mult. Da, da. Ce ridicați pe auto de sticlă. Bă, care bani! Da? Here they are, the Steamrollers up against the Socialites. Du-te și pe țara mea. That endgame heat just can't be beat. Storm Vault 1. It's time for the final round of this tournament. This means a slight change to the roster. O, ce terminat e! 50,000. Ce boi a pus lângă noi ca prost. You ready, Scotty? Doamne. Sunt. All power, no Păi a pus ne-au putut străini ne-a dat. Și mie și lui ăla. Da, bă, dați drept feedback. Ăla face și la început să știi că până la mitul ăla era fără de nici mai curat să știi de. Așa fac că e bine. Bă, eu am o întrebare, cum urc și am și eu butoiul cu mine. Da, bă, am zis că e prost. Nu te întreb doar, ca idee. What a play! The initial elimination Uite, is vezi in. cum am pus asta. No one here is holding back. I hope we get to see more of Bă, that. sigur să zic, Heading for ce the dacă and tu ai we're in făcut. for one epic match. The Socialites are about to make a new friend. They're opening Vault 1. Chiar mă, că eu am... Hai, lasă-și. Trebuie să-mi iau pe ăla, trebuie să-mi iau pe ăla cu turete, să pun... Am văzut, adică mi-am dat seama. Ah, ăla. Da. Am urțat amândoi. Acum înceapă să fie de dai imagi. Nu, bă, cu aia. Bă! Nu mai era super. That's it, our first team wipe, and it's a That's got a sting for the Socialites. Am să dau amândoi în același timp.
bă, și noi ceva puncte. Mamă, nici ăla, bă. Nici ăla, bă. Steaming through. Progress Mă in duc, mă. motion. Mă băgăm. Bă, lasă-o gratul că tu până când ai dat pe acasă la pula mea. Mai ce te da, mă urcă și... Ia! Nu mor, bă. Revin, mă. Să știi, frate. Îmi place să trăiesc intens. Îmi place să urc intens, mă. Să trăiesc intens. Am ți-a dispărut, mă, panala, mă. Dar tu vezi, bă, Nu! e verde în pula mea. Haide, odată să